Deci, nu să, dacă bine rețin din statistică, sunt 102 localități. 78. 78. N-am depus în două localități unde susținem un candidat independent și într-o altă localitate susținem candidatul ALDE. Eu cred că așa cum am pregătit alegerile și cum vom acționa în campania electorală, vom scoate un scor foarte bun la alegeri, atât pentru funcțiile de primar, cât și pentru cele de consilier local și mai ales pentru consilier județean, mai ales că din 2004 n-am mai avut președinte al Consiliului Județean și după ce îmi spun colegii să vede în județ, pentru că anumite zone ale județului au rămas în urma altor zone din punct de vedere a dezvoltării edilitar-gospodărești. Dar nu a stabilit o cifră exactă, un procent anume. Să dăm cifre cum au făcut domnii de la liberali. Și au spus că au depus 100.000 de semnături, mi-aduc aminte, și de fapt la biroul județean au depus respectiv 2.500 de semnături. Cam aia a reprins de pe 300.000 de semnături. Doi, s-au lăudat că vor obține nu știu cât, 10%. Nu, noi o să numărăm în ziua votului și cu siguranță o să dublăm spre triplare numărul de primari. Ne propune majoritatea Consiliului Județean și cel puțin să dublăm numărul de primari. Da, deci noi venim cu argumente în această campanie electorală, liberalii nu au argumente și nici obiective, ei de fapt încă se ceartă să formeze un partid, ați văzut cu de greu și au găsit candidați, mai ales la București, dar nu au candidați în reședință municipiul de județ. Dacă Partidul Social Democrat în județul de românii sunt 13% reușesc să aibă un candidat la primăria municipiului ședință de județ și PNL-ul, care se laudă că e un partid mare, nu au candidat, știu eu, municipiul Târgu Mureș sau municipiul Brașov, în orașe foarte mari. Sigur că elemente de campanie electorală, ce elemente? Toată ziua ne spun că trebuie alegeri în două tururi. Bun, asta se va discuta la un moment dat, sau despre cât de reprezentative sunt alegerile într-un tur sau în două tururi. Ieri au primit mesajul necesar de la Curtea Constituțională și nici atunci nu sunt pe. Una din doamne ne spunea un lucru, candidatul, de exemplu, la primăria municipiului București ne spunea că este firesc, în timp ce alți lideri ai actualului PNL ne spun că mai așteaptă până la viitoare. Ori precizările Comisiei de la Veneția sunt foarte